Pentru somonul la cuptor avem nevoie de o bucată de somon, 250 de grame de roșii sherry, o lingură de muștar cu boabe de muștar, ulei de măsline pentru tavă, piper și rozmarin ca să condimentăm somonul, ceapă și usturoi verde și o linguriță de miere. O să tocăm ceapa și usturoiul foarte mărunt ca să facem un pat pe care să punem somonul apoi la cuptor. Și câteva frunze de usturoi. Le amestecăm puțin ca să se întrepătrundă cu uleiul de măsline. O să încerc să le duc cât mai pe mijloc posibil, pentru că pe margine o să pun roșiile. O să pun somonul aici deasupra. Și acum mă pregătesc să-i fac sosul. O să pun pentru început o linguriță de miere, o lingură. Poate chiar o lingură și jumătate. Muștarul este suficient să pun o lingură. Am pus puțină sare și acum o să pun și puțin piper. Amestecăm compoziția. Îl punem puțin deoparte. Punem deasupra de somon câteva frunzulițe de rozmarin și deasupra o să punem compoziția pe care am făcut-o. Să încercăm să o punem cât se poate de uniform. Ea o să curgă, da? Important este să rămână și deasupra. Iar roșiile sherry le punem pe margine și le vom folosi ca garnitură. Tot ce avem de făcut este să-l băgăm la cuptor.